Bine ați revenit la un nou vlog. Astăzi o să jucăm Stumble Guys. Da. Și o să jucăm cu skin-ul acesta. Da, am și două legendare. Am și alt cont pe alt telefon. Și de bine ce s-a băgat update-ul și am zis să fac un videoclip. Uite, am să bag doar cu bloc și doar cu runde. Așa că să dăm drumul. Să un pic să văd dacă filmează. Dacă filmează. Așa că da. Să vedem dacă putem să facem. E probabil ne dă cu boți, fiindcă da. Nu știu. Eu de fiecare dată îmi fac să dă cu boți. Și cum aș prima oară am trei întrebări. Deci, dacă fac cea mai grea schemă de pe Blogbus, trebuie să vă abonați. Dacă am 3 încercări. O să fac un... Uite, o să fac acum. Dacă nu mă împinge nimeni. Oh, bă, dar nu mi-a sărit, guys. Da. Mai avem încă... Da, o încercare. Și mi-a ieșit, guys, azi. Prima oară. Da, guys. Prima oară când mi-a ieșit. Poate să ziceți că vreți să sunteți profesioniști. Ok, eu nu mă joc așa mult. Da, mă, guys. Na. Nu vreau joc eu Stumble Guys așa. Totuși, am școală. Trebuie să... Să începem. A doua. Dar nu știu de ce avem primul așa mare. De ce nu am așa mare? Nu mi-a ieșit, guys. Da, nu mi-a ieșit. Uite, vreau să fac acum. Dacă nu s-ar băga pe mine, ar fi putut să fac acum. Nu, guys, am făcut-o greșit. Trebuia să fac altceva. Da, mai avem încercare. Am făcut o greșeală și greșelile se plătesc. Oh, vai. Și după o să băgăm un match normal, fără custom party. Și da. Să vedem dacă facem win. Măcar în final o să ajung. Dacă mi este acum, trebuie să vă abonați la canal. Vreau să strângem 100 de abonați. Cred că o să nu copyright la muzică. Deci asta moară, doi. Nu e ok. Uite aici.
Băi, m-a încurcat. Da. Deci nu iese. La finalul videoclipului, dacă reușim, trebuie să vă abonați. Așa, haideți. Am dat pe normal, să dăm play normal. Nu ca asta în parte, nu nimic. Nu știu schema. Poate ne iese acum. Da. Simplu. Foarte simplu. Stăm de nu mă joc. Nu sunt profesionist. Nu m-am întâlnit în profesionist. Ce am? Nu ghean, că nici nu mă joc ghean. Nu joc de anul trecut. Care m-a făcut câteva zile anul trecut. Spacer. Nu-mi place. Nu-mi place. Nu-mi place. Niciodată n-am fost pe aici. Nu înțeleg de ce boții merg pe aici. Uai! De ce vreau să încerc să merg pe aici? Încă n-am făcut niciodată. O să văd ce așa interesant. Wow! Da, guys, cam atât a fost cu acest videoclip. Pa!